Salutare toată lumea, bine m-am găsit la un nou episod. Astăzi vom face un episod de Shadow Fight. Știu că n-am mai postat de mult și am zis să postez acum pentru că am timp liber. Și am zis să fac și un episod de Shadow Fight. Bine, o să mai fac. M-am străduit mult să iau armele lui Lynx și n-am mai postat de aceea de mult. Și da, haideți să începem episodul. Bun, la Clash Royale am uitat să vă spun, am căzut Arena 8 și o să încerc să revin iar Arena 9, dar să vedem. În fine, haideți să dăm aici pe calitate mai mare, că nu înțeleg, merge cam ușor. Location Resolution, Graphic, Quality, Hike, Location Resolution, nu știu ce asta, dar mă localizează pe mine în locația mea, nu știu. Habar nu am. Haideți să începem lupta. O luptă oricare. Facem aici la Lynx, nu mai are rost. Și mai am doi bodyguards la Lynx, scuzați-mă, la Hermit. Și vreau să trec de Hermit cât mai repede, să trec la Butcher. Dar, de fapt, stați un pic. Să trecem aici la Underworld și să facem niște lupte. Mai întâi la Volcanul. Volcanul e cel mai simplu. Haideți să începem. Am Dan 5. Nu știu. Vlad, colegul meu, sigur îl știți, care a făcut un episod cu Headball Online. Și are hack pe Shadow Fight. Este la Titan și are 1.000.000 de diamante. Bine, mai mult decât 1.000.000. A făcut hack-ul, mi-a spus că a făcut hack-ul de pe Aptoid. Bă, dar nu i-am dat aproape deloc niciun... Aproape nu i-am dat deloc de meci. Nu! Mișcă-te fața! Nu! Ce slab am fost în meciul ăsta, nu știu. Să-mi aleg altă armă. Nu știu, dar am luptat la 25 damage, atât de puțin. Am luptat foarte mult pentru arma lui Lynx și vreau să o țin, dar nu dau, mi-am făcut enchant acolo și nu mai pot să, când dau cu armele lui Lynx nu mai apare bomba aia. Apare chestia asta roșie. Uitați aceasta. Așa, mi-am luat și armele astea ieri. Haideți să le upgradăm. Să dăm un diamant? Da. Nici n-am chef să aștept. Bun, folosim armele acestea. Ne-a apărut lupta. Când voi mai face chest opening la Clash Royale, voi cu siguranță ați văzut la mulți youtuberi, adică aproape la toți youtuberii de Clash Royale care vorbesc mult și deschid chesturile foarte târziu. Eu nu sunt așa. Probabil că vă enervează chestia aia și dați mai în față la videoclip. Probabil că acei youtuberi stau de vorbă prea mult și ne enervează prea mult. Știți? Și eu nu o să fac așa. O să deschid rapid chesturile. Eu n-am răbdare. Pur și simplu n-am răbdare. 10 combo. Hai că-i dăm și astuia de meci. Cu arma asta... Ah!
Stai acolo. Nu, dă-te! În spate. Unde-te el? Da! Încă un picior, măcar să rezist până la final, să nu mor. Da, nu cred că mă mai omor. Ba! Încă una! Ce am dat? Bine că nu muri, dar se expiră timpul. ...165 de meci, e bine, e bine. Unii au mai mulți decât mine. De fapt, unul doar. Nu! Jos! Oh! Mișto! Încă una! Mamă, tocmai când ai zburat... Nu i-a zburat din mână! Nu-mi vine să cred că nu i-a zburat shuriken aia mare din mână. Eu credeam că îi zbura. Acum l-o el pe mine. L-am luat. Mamă, ce-mi dete. Nu cred că o să rezist până la final. Dă-mă shuriken aici. You lose? Păi de ce? A expirat timpul atât de repede. Nu cred că trecură 5 minute. Ia uite la asta cât fac cu 805. Ia ce armă are. Are cea mai bună armă. Are arma aia schelet. Sabia schelet. Nu cred. Și are Dan 1. Asta are aceeași arme ca mine. Asta are de la... Asta a făcut două raiuri. Și n-a ieșit pe niciun... n-a ieșit pe primul loc niciodată. Pentru că... de exemplu, acum putea să iasă pe primul loc. Că eu cu siguranță nu mai puteam să-l trec. Și putea să iasă pe primul loc, pentru că totuși s-a expirat timpul. Nu știu ce să mai facem. Facem aici o luptă la Lynx. Da, facem cu armele lui și pe aia voi încheia episodul. Cu siguranță Lynx mă va bate pentru că el are și are bombă când dă cu armele lui. Dăm aici la Eclipse. L-am bătut pe Lynx la Eclipse. Oh, face rimă. L-am bătut pe Lynx la Eclipse de 2 ori. Asta va fi a 3-a oară. Odată l-am bătut când i-am luat arma și încă o dată l-am bătut când am vrut să-l bat, pur și simplu. N-am primit nimic decât alea de exchange. Ce-a scăpat. Dăm aici o shurikenă. Încă una. Vine în cap. Mamă, zici că i-a dat un pumn în cap. Luăm așa de picioare.
Da, cu siguranță o să mă bate runda asta. Mamă, deci dacă scăpam cu... Ai de capul. Ce aproape am fost. Oh! Deja la brutal. Aha! Nu! Nu mă bate cu bomba. Vai de capul meu. O șuricheană. Și încă una. Nu mai e timp. Nu-mi vie să cred că nu l-am bătut cu pumnul ăla. Gata! Runda a doua. N-a funcționat să luăm de picioare. Critical. Pe bune, atât de puțin i-a dat? Nu l-am ratat. Jos, că am dat cu bomba. Stai-mă acolo. Nu pleci. Încă una. Dă-i să stai acolo. Dă-i să stai acolo. What? Se băgă pe sub. E fix lângă mine! Ah! Nu știu unde e, pur și simplu. Uite-l. Bă, deci cum nu m-l-a luat? Că am dat fix în capul lui. Și în plus că nici nu s-a pus bomba asta pentru că m-am apărat, pur și simplu. Dăm aici niște damage, să stea acolo jos. Bă, dar se apără, mă. Mamă, cât de aproape era să-l iau. Mamă, ce i-am dat! Oh! Ce i-am dat? Sper să-l bat runda asta. Aș vrea să-l bat repede pentru că nu va mai încăpea timpul de la videoclip pe YouTube și... Vai! Dacă nu se apăra la asta, era perfect. Îl tragem de picioare, dăm una. Vai de capul meu, suntem foarte aproape să-l batem. Bine, nu e ceva spectaculos că-l bat, dar... Îmi place așa, pur și simplu, să-l bat. Vai, ce mi-a dat! Ce mi-a dat! Am făcut eu o greșeală la faza asta. Vai de capul meu, ce mi-a dat. Și cum ar fi acum să mă bată? Ar fi cel mai prost. Luăm aici de picioare, normal că se apără. Nu! Dar ce face scheletul ăla? Capul ăla de schelet. I-am dat? Aoleu. Nu! Nu! Vai de capul meu! Bun, voi da pauză și voi închide episodul aici, băieți, că nu va mai încăpea pe YouTube. Cam atât a fost pentru astăzi. Eu sunt Mario și sper că ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!